Dă-i înapoi. Dar nu-i corect, bă, unde ține copii? Era corectabil. Că e aici și aici. Nu vreau să da, dar nu ne-ai pus aici, să fie aici. Fac o voz. E verică. Hai, încă o dată. Bine, mă. Cum, mă? Ăsta nu, ăsta l-am pus, ăla în film, ăsta poți să filmezi cele mici. Fenomen extraordinar. Deci trebuie să faceți așa ceva. Bă, ce aici? Cu Lucian și cu Jodor înainte aveau emoții incredibile. Nu Dă-o timp aici și faci mergul ăla când pozează cu două. Multe nu aș pleca de aici.